Veți asculta un mesaj prezentat de pastorul Iosif Anca. Binecuvântat și slăvit să fie Domnul și Dumnezeul nostru. Pentru astăzi ne vom opri în dreptul versetului din 1 Tesaloniceni, capitolul 5, sub numărul 22. Feriți-vă de orice se pare rău. Prin expresia de aici, apostolul Pavel și prin el Dumnezeu însuși, prin cuvântul său, ne îndeamnă să ne ferim de orice formă, de orice înfățișare a răului, să evităm chiar orice apropiere de rău, sau, cu alte cuvinte, orice variantă a răului. Nu întotdeauna, ba încă de regulă, natura umană este ispititoare în a ne apropia, cel puțin să observăm răul, sau așa să-l pipăim puțin. Iar sfatul Scripturilor este foarte categoric. Păstrați distanță față de rău. Principiul acesta l-a enunțat Eva în Cartea Genesa, capitolul 3. Eu nu știu exact sub ce cuvinte s-a derulat întregul dialog între Dumnezeu și respectiv Adam și Eva, dar din cuvintele menționate în Scripturi, porunca spunea doar să nu mănânce din el. Dar Eva a zis în capitolul 3, versetul 3, și ea a spus că Dumnezeu le-a indicat una ca asta, să nu mâncați din el și nici să nu vă atingeți de el, ca să nu muriți. Dar degeaba a știut că Eva nu a aplicat. Noi vrem să ne fundamentăm încă o dată în cunoștința noastră în ce privește ferirea de rău și totodată să fim gata să păstrăm distanța regulamentară. În prima parte vom aborda domeniile răului, iar într-o a doua ferirea de rău. Rămânând aici, în Cartea Genesei, citim din capitolul 2, versetul 16 și 17, pentru a observa primul contact, prima posibilitate de tangență cu răul. Domnul Dumnezeu a dat omului porunca aceasta: poți să mănânci după plăcere din orice pom din grădină, dar din pomul cunoștinței binelui și răului să nu mănânci, căci în ziua în care vei mânca din el, vei muri negreșit. Iată că deși binele figura în enunț înaintea răului, totuși răul predomină. Adeseori este mai atrăgător decât binele. Dar în 3 cu 5 avem exprimarea diavolului față de conotația acestui pom. Dar Dumnezeu știe că în ziua când veți mânca din el, vi se vor deschide ochii și veți fi ca Dumnezeu, cunoscând binele și răul. Aici a fost o minciună, una din multele lui minciuni. Dumnezeu știe ce este bine și ce este rău, dar Dumnezeu nu este culpabil la rău. El nu poate fi provocat să facă răul, pe când omul a ajuns să cunoască binele și răul, dar neputând să se împotrivească răul. Motiv pentru care, întorcând pagina, citim în versetul 22, că Dumnezeu a luat o drastică măsură. Iată că omul a ajuns ca unul din noi, cunoscând binele și răul. Să-l împiedicăm, dar acum ca nu cumva să-și întindă mâna și să ia și din pomul vieții, să mănânce din el și să trăiască în veci, în acea stare de păcat, ceea ce ar fi fost o nefericire pentru om și pentru întreg sistemul în care ar fi fost integrat. Dar Adam și Eva nu cunoșteau toate domeniile răului. Ei au fost șocați de ce s-a întâmplat în mintea lor și pe teren. Dar de atunci și până astăzi, diavolul a extins în permanență răul, l-a diversificat, l-a multiplicat. De aceea voi puncta răul sub două aspecte, răul cunoscut și răul necunoscut. Scopul legii lui Dumnezeu a fost, pe de o parte, pentru a arăta binele și răul, pentru a marca constantele binelui și ale răului. Omul a fost educat prin lege să știe ce-i bine și ce-i rău, ce-i păcat și ce-i neprihănit. Citim în Epistola lui Pavel către Romani, unde avem mai multe citate, vom folosi pe cele din primele capitole, mai întâi 1 cu 28 la 32. Fiindcă n-au căutat să păstreze pe Dumnezeu în cunoștința lor, Dumnezeu i-a lăsat în voia minților blestemate ca să facă lucruri neîngăduite, adică interzise. Astfel au ajuns plin de orice fel de nelegiuire. Și este o listă întreagă, 20 și ceva, de forme ale răului. Iar versetul 32 notează și: măcar că știu hotărârea lui Dumnezeu, pentru că oamenii, prin ceea ce Dumnezeu a vorbit, pot să despartă binele de rău, la fiecare cunoscându-i efectele, răsplata, respectiv pedeapsă, că cei ce fac asemenea lucruri sunt vrednici de moarte, totuși, ei nu numai că le fac, dar și găsesc de bun pe cei ce le fac. Aici este culmea răului, ca el să fie numit bine. Amărăciunea
să fie definită dulceață și invers. Iar în capitolul 2, de la versetul 9, scrie: necaz și strâmtorare va veni peste orice suflet omenesc care face răul, întâi peste iudeu și apoi peste grec. De ce e așa? Citim de la versetul 17. Tu care te numești iudeu, care te reazim pe o lege, care te lauzi cu Dumnezeul tău, care cunoști voia Lui, care știi să faci deosebire între lucruri pentru că ești învățat de lege, întâi este vinovat cel ce știe. Dar o anumită cunoaștere despre bine și rău au avut și au toți oamenii, că iată ce scrie de la versetul 14. Când neamurile, măcar că n-au lege, în forma cum au avut-o iudeii, fac din fire lucrurile lege. Prin aceasta ei, care n-au o lege, își sunt singuri lege. Și ei dovedesc că lucrarea legii este scrisă în inimile lor, fiindcă despre lucrarea aceasta mărturisește cugetul lor și gândurile lor, care sau se învinovățesc sau se dezvinovățesc între ele. Adică în mintea noastră se produce un proces. Dacă fac un lucru bun, tot ceva din mintea mea îmi spune, este bun, aprobându-l. Dacă comit răul, tot în mintea mea se declanșează un fenomen de condamnare. Și tot de aici citesc de la versetul 23. Tu care te fălești cu legea, necinstești pe Dumnezeu prin călcarea acestei legi. Am punctat acest verset ca să ne fie clar din capăt că răul și binele nu este doar o opțiune. Este o răzvrătire sau respectiv o acceptare față de Dumnezeu și întregul său sistem. O onoare sau respectiv o dezapreciere pentru tot ceea ce este Dumnezeu și pentru ceea ce El spune că este bine și respectiv rău. Și mă adăugăm din capitolul 3, versetul 20, partea a doua. Deoarece, prin lege, vine cunoștința deplină a păcatului. În omenire, în cursul trecerii vremurilor, binele și răul au suportat mutații foarte majore. Dar binele și respectiv răul sunt niște constante care nu se modifică în istorie. Legea lui Dumnezeu, ceea ce El apreciază, ceea ce El vrea să se facă, rămân aceleași. Dumnezeu nu este schimbător. Pentru ca să nu intrăm în contradicție cu întreg spiritul Scripturii, voi mai citi din Matei capitolul 5, unde vom observa că explicațiile cele mai profunde, adică exact ce a vrut să zică legea, au fost enunțate de Domnul Iisus Hristos. El nu a schimbat cu nimic valorile binelui sau ale răului, dar le-a marcat în profunzime. Iată ce scrie de la versetul 17. Să nu credeți că am venit să stric legea sau prorocii? Nu se modifică nimic? Tot ce a spus legea că e bine, e bine. Tot ce a zis că e rău, e rău. Am venit nu să stric, ci să împlinesc? Apoi în versetul următor vorbește de statornicia acestor lucruri. Căci adevărat vă spun, câtă vreme nu va trece cerul și pământul, nu va trece o iotă sau o frântură de slovă din lege, înainte ca să fi întâmplat toate lucrurile. Și apoi ia pe rând câteva dintre porunci, ne sunt precizate aici, de la versetul 21. Ați auzit că s-a zis celor din vechime, să nu ucizi, asta este rău. Oricine va ucide va cădea sub pedeapsa judecății, dar eu vă spun că oricine se mânie pe fratele său e tot rău și el va cădea sub pedeapsa judecății. Apoi de la 27, ați auzit că s-a zis celor din vechime, să nu prea curvești, asta e rău. Dar eu vă spun că oricine se uită la o femeie ca să poftească a și prea curvit cu ea în inima lui, și asta e rău. Deci, cuvântul lui Dumnezeu, în lămurirea nou testamentală, definește în mod clar, și din Scriptură avem o cunoaștere suficientă a domeniilor răului, printr-o separare clară și veșnică de bine. Dar diavolul se pricepe la confuzie și întrucât a diversificat răul, iar Scripturile au fost scrise acum 2000 de ani sau au fost scrise pentru Țara Sfântă, ori noi vorbim pentru oamenii de pe întreg pământul. Există o parte a răului nedeterminat sau necunoscut. Și aici punctez două lucruri. Sunt rele sau păcate neprecizate distinct, adică nemenționate în mod concret, nominal în Biblie. În situația aceasta se cuprind relele foarte extreme, lucruri atât de anormale, încât Dumnezeu nici n-a zis despre ele să nu faceți așa, că ar fi fost prea de tot. De exemplu, noi predicăm și zicem să nu vă certați, dar ne-ați auzit pe vreunul din noi predicându-vă, vedeți până duminica viitoare să nu vă dați în capete unul alte să vă omorâți. Ar fi prea de tot pentru noi, nu? Ei, și Dumnezeu a socotit că unii lucruri îți prea de tot să le spună nu faceți așa, dar cum? Chiar să ajungă să facă așa? Iar alte rele sunt rele noi,
apărute de-a lungul istoriei, care atunci când a fost scrisă Scriptura sau acea carte, nu figurau între viciile prezentului de atunci. Să citim câteva expresii din Scriptură, și apoi vom vedea că situații ca fumat, spun unii, unde scrie în Biblie să nu fumezi? Unde scrie în Biblie să nu consumi droguri? Unde scrie în Biblie să nu practici sportul competitiv, profesionist? Citesc din cartea lui Ieremia, capitolul 32, versetul 35. Au zidit înălțimi lui Baal în valea Ben-Hinom, ca să treacă prin foc lui Moloch pe fiii și fiicele mele, lucru pe care nu li-l poruncisem și nici nu-mi trecuse prin gând ca o să fac asemenea grozăvii ca să ducă pe Iuda în păcat. Ei, să nu înțeleagă cineva că Dumnezeu este redus în capacitatea sa de cunoștință. Dar ar fi fost prea de tot. Chiar cei care le-ar fi auzit sau le-ar fi văzut mai întâi, ar așa să creadă Dumnezeu că suntem de răi, să ne spună una ca asta? Dar oamenii, în perversiunea și în degradarea lor morală și spirituală, și-au pierdut simțirea. Și când își pierd orice reflexe ale binelui și răului, se complac cu răul pe zi ce trece. De aceea omul trebuie să suporte un proces invers de iluminare a cugetului, ca din nou să detecteze cu ușurință ce este bine și respectiv ce este rău. Pavel zice, dar asta era valabil pentru el care din copilărie se silise să-și păstreze cugetul curat, pentru el care se preocupa de ce e scris în lege și apoi a fost luminat de Domnul prin Sfântul Duh, el zice, cugetul meu luminat de Duhul Sfânt mi-e martor când mint și când nu mint. Tot din sfaturile lui Pavel vă citesc din Filipeni, capitolul 1, o rugăciune a lui, ce fie ea rugăciunea noastră, pentru a putea determina rele pe care alții nu le identifică și nu le văd ca păcate. 1:9-11. Și mă rog ca dragostea voastră să crească tot mai mult în cunoștință și în orice pricepere, ca să puteți deosebi lucrurile alese, pentru ca să fiți curați și să nu vă potigniți până în ziua venirii lui Hristos, plin de roada neprihănirii prin Iisus Hristos spre slava și lauda lui Dumnezeu. Un exemplu. S-ar putea să fii într-un laborator și să umbli cu niște substanțe a căror conținut, căror formulă chimică să nu o cunoști. Să te trezești că dau naștere la niște reacții total necontrolabile. Dar tu te-ai încurcat cu ele și le-ai greșit operațiile pentru că nu cunoști funcțiunea lor. Dar dacă acolo ar veni un chimist, un specialist, ți-ar spune, vezi, nu încurca bazele cu acizii, nu încurca soluțiile între ele, că se nasă reacții nebănuite. Deci trebuie să ne rugăm ca să avem discernământ spiritual, să ni se lumineze mintea. Citim și din 1 Ioan, capitolul 2, un alt cuvânt prin care putem mai ușor să detectăm binele de rău. Pentru că un lucru nu poate să fie și bun și rău. Lucrul acesta pare la o primă vedere când cineva îl declară bun și vine altul și spune, nu, lucrul acesta e rău. Tu ce să crezi? 1 Ioan 2, de la versetul 15. Nu iubiți lumea. Lumea, în sensul sistemului creat de Satan aici, nici lucrurile din lume. Dacă iubește cineva lumea, dragostea Tatălui nu este în el. Deci nu poți să iubești concomitent și lucrurile lui Dumnezeu, principiile sale, și totodată pe cele ale diavolului. Se produce un fenomen de respingere, exact ce spunea Mântuitorul. Nu poți sluji la doi stăpâni care sunt unul într-un pol și celălalt într-altul. Este un mod de a te verifica. Găsește-i opusul acelui lucru și vei vedea mai ușor care a lui Dumnezeu și care aparține lumii. Dacă ți este drag ce aparține lumii, vezi că acolo e domeniul răului, caută partea inversă, acolo este binele. Sunt lucruri contrastante, total, dar trebuie determinate, să nu rămână răul nedeterminat. Și mergem pe ideea, pe mine cugetul nu mă mustră. Vom vedea noi în final dacă există vreo scăpare pentru că cineva nu știe sau nu vrea să cunoască. Și mai adaug 5:19 pentru a defini în mod clar opozanța aceasta. Știm că suntem din Dumnezeu. Asta înseamnă că vom gravita în jurul Lui și că mediul nostru propice, plăcut, va fi voia Lui Dumnezeu. Și că toată lumea zace în cel rău. Deci este domeniul răului ceea ce este în lume. Diavolul n-a creat nimic bun, chiar dacă îi dă o anumită iluzie, o anumită formă exterioară de bine. Răul vine de la cel rău și nici un lucru bun nu vine de la el. Apoi,
Există rele complexe, ansamble ale răului, în care o anumită cotă s-ar putea să fie nevinovată, dar ea se compromite prin congruența cu partea cealaltă. Aceste rele trebuiesc interpretate sau calculate în sistemul respectiv. De exemplu, domeniul ecumenismului. De cum este rău să ne adunăm împreună cu alții? Dar trebuie socotite mai multe. Care e scopul adunării noastre? Ce fel de oameni sunt cei care se adună? Ce slujesc? Cum se desfășoară slujba când se adună? Că n-ar fi rău dacă ne-am adunat și pocăiți și nepocăiți și musulmani și de toți, dar am face slujbă ca la noi. Dar dacă ne-am adunat toți și de la 9 la 10 facem noi, de la 10 la 11 fac ei, uite că nu mai este același rezultat. Un rău complex care trebuie socotit, calculat. Sau sunt situații economice legate de acumularea banilor, de plățile care trebuie date la stat, de salariile care trebuie date oamenilor. E un întreg sistem de contabilitate care trebuie este văzut pentru un credincios dacă este bun sau este rău, dacă el este drept sau este nedrept. Și nu poți să dai un verdict simplu, așa, privind pe deasupra. Deschid Scriptura la Efeseni, capitolul 4, și de aici vom învăța ceva pentru a putea determina într-un sistem complex dacă el aparține binelui sau răului. De la versetul 20. Dar voi n-ați învățat așa pe Hristos. Dacă cel puțin l-ați ascultat și dacă, potrivit adevărului care este în Iisus, ați fost învățați cu privire la felul vostru de viață din trecut, să vă dezbrăcați de omul cel vechi care se strică după poftele înșelătoare și să vă înnoiți în duhul minții voastre, să discernem tot mai clar, să vă îmbrăcați în omul cel nou, adică să ne se schimbe natura noastră, faptele, făcut după chipul lui Dumnezeu de neprihănire și sfințenie pe care o dă adevărul. Și acum enumeră câteva rele ușor de determinat. Lăsați-vă de minciună. 28. Cine fura, să nu mai fure. 29. Niciun cuvânt stricat să nu vă iasă din gură. Apoi, la câteva felii mai greu de detectat, 31. Orice amărăciune. Nu neapărat se observă în exterior. Orice iuțime, mânie, strigare, clevetire și orice fel de răutate. Tot ce ține de domeniul răului, să piară din mijlocul vostru. Acum uitați-vă de la versetul 7 al capitolului 5. Să nu vă întovărășiți dar deloc cu ei. Odinioară erați întuneric, dar acum sunteți lumină în Domnul, umblați deci ca niște copii ai luminii, căci roada neprihănirii este în bunătate, în neprihănire și în adevăr. Cercetați ce este plăcut înaintea Domnului, adică studiați domeniul acela. Vedeți, place Domnului? Sau îi este o scârbă? Și nu luați deloc parte la lucrări neroditoare ale întunericului, ba mai degrabă, osândiți-le. Versetul 13. Dar toate aceste lucruri, când sunt osândite de lumină, sunt date la iveală, sunt detectate. Pentru că ceea ce scoate totul la iveală este lumina. De aceea zice, deșteaptă-te tu care dormi, scoală-te din morți și Hristos te va lumina. Apoi, discernământul înțelepciunii. Lua seama de să umblați cu băgare de seamă, nu ca niște neînțelepți, ci ca niște înțelepți. 17. De aceea nu fiți nepricepuți, ci înțelegeți care este voia Domnului. Uite, în vremea noastră suntem asaltați de domeniul medicinii alternative. Și atunci oamenii se întreabă, dar ce este rău în acupunctură, în reflexologie? Noi trebuie să studiem. Dacă vei rămâne doar la simplu gest, că te-a palpat puțin sau te-a înțepat și tu zici, mă fac bine, nu înseamnă că e bun. Ea studiază întreg sistemul și vei vedea dacă oamenii care se ocupă cu așa ceva se pot limita la un studiu de ordin medical sau trec bariera dincolo în lumea spiritelor care au emanat și enunțat acele tehnici. Este un rău complex în care trebuie determinat răul și apoi vei putea să califici întreg sistemul. Sau domeniul procreierii. Trebuie să studiezi scopul, metodele, felul în care familia aceea se subordonează sau nu voiei lui Dumnezeu. Dacă vei vedea că se adună punctele negre, atunci cum spunea un elev, la 4 puncte îmi dă nota 4. Deci, atenție, calculează sistemul acela. Chiar dacă ți se par multe necunoscute și răul este nedeterminat, trebuie să ajungi să-l definești, să poți să-l introduci pe lista bunelor sau a relelor, fie ele păcate sau maniere sau orice altă definire de categorie să poarte. Și acum partea a doua, cum să ne ferim de domeniul răului. Mai întâi trebuie să ne fie clar tuturor că trebuie
să ne păzim de tot ceea ce este păcat. Dar pentru asta trebuie să veghezi, să fii cu ochii în patru, căci atacurile diavolului sunt diferite și se pot derula în orice condiții. Iată ce scria Petru în 1-a sa epistolă, capitolul 5, versetul 8, despre stilul de abordare a noastră din partea diavolului. Fiți treji și vegheați, pentru că potrivnicul vostru diavolul dă târcoale ca un leu care răgnește și caută pe cine să înghită. Târcoalele presupun o împrejurare, o împrejmuire din toate părțile și a vedea pe unde omul este mai vulnerabil. De aceea trebuie să fii atent. Nu doar ca și când te urci într-un tren și zici, a, să nu mă pun lângă unul care, știu eu, suferă de ceva contagios sau lângă unul care fumează. Dar dacă tu adormi în compartiment și vine altul se pune lângă tine, te-ai mai ferit? N-ai fost atent și te-ai trezit cu răul lângă tine. Că dacă ar fi situația numai noi să ne ducem lângă rău, dar vine răul lângă noi. Ne deplasăm și în Cartea Psalmilor, Cartea 1, capitolul 34, de la versetul 13. Un îndemn practic de a te feri de păcat. Foarte multe păcate se comit prin vorbire. Ferește-ți limba de rău și buzele de cuvinte înșelătoare. Depărtează-te de rău și fă binele. Caută pacea și aleargă după ea. Ochii Domnului sunt peste cei fără prihană și urechile lui iau aminte la strigătele lor. Domnul își întoarce fața împotriva celor răi ca să le șteargă pomenirea de pe pământ. Când ai spus o vorbă rea, ai devenit om rău. Dumnezeu se uită la tine și zice, dacă așa rămâne, trebuie nimicit omul acesta. E ce ușor e să spui o vorbă rea. Și după vorbe, urmează domeniul faptelor. Depăstează-te de rău și fă binele. Nu să crezi că vorbești rău și faci binele. Nu se poate. Rămânând în Vechiul Testament, citesc și din Cartea Deuteronom, capitolul 23, de la versetul 9. Și nu uitați, făcând comparația între sistemul Vechiului Testament și cel Nou Testamental, atunci Dumnezeu locuia în mijlocul taberei. Și când ei făceau răul, Dumnezeu se retrăgea, norul dispărea. Acum locuiește în noi. Și în ideea aceasta ascultați cuvintele. Când vei ieși cu astea împotriva vrăjmașilor tăi, ferește-te de orice lucru rău. Și enunță niște lucruri mărunte. Dacă va fi la tine cineva care să nu fie curat, în urma vreunei întâmplări din timpul nopții. Dacă te nu se pot întâmpla ziua, versetul 14. Trec direct, acolo sunt și chestiuni de igienă. Dumnezeu este foarte ordonat, foarte curat și în cele spirituale și în cele fizice, dacă vreți. Căci Domnul Dumnezeu tău merge în mijlocul taberei tale ca să o te ocrotească și să-ți dea în mână pe vrăjmașii tăi dinaintea ta. Tabăra ta va trebui deci să fie sfântă, pentru ca Domnul să nu vadă la tine nimic necurat și să nu se abată de la tine. Întrebăm uneori, de ce nu răspunde Dumnezeu cum scrie în Isaia 65? Și înainte de a termina noi să spunem amin, nu se spună iată-mă. Puțin rău, sub privirea lui Dumnezeu, care e așa de curată de nu pot să vadă răul, îl fac să nu ne mai privească cu plăcere. Ca să nu zic să ajungem să se mânie pe noi. Trecem în Noul Testament, 1 Timotei, capitolul 4, versetul 7. Ferește-te de basmele lumești și băbești. Eu știu că am spus unor oameni, bărbați sau femei, chiar copii, când am auzit că discut așa palavre de toate, n-ar fi mai bine să discutați despre lucrurile sfinte? Ei, asta nu înseamnă că nu putem să discutăm despre problemele noastre de sănătate și de ceea ce avem în plan administrativ sau în plan școlăresc. Dar există tentația în firea asta pământească, datorită faptului că trăim între oameni și auzim pe ei cum vorbesc. Există ispita să vorbim și noi ca ei. Că dacă mergi într-un mijloc de transport și pe două scaune din față, doi vorbesc despre câte toate, vine și ție să ceri un ziar de la ei și ai preluat ideea și începi să discuți și tu. Și mi se spunea în acea împrejurare, dar cum adică nu poți să vorbești numai tot din Biblie? Ei, am zis, nu numai tot din Biblie, ci e necesar, poți să vorbești. Dar n-ar fi mai bine să împlinim ce scrie, vorbiți între voi cu salmi, cântări duhovnicești, cuvinte care să dea har celor ce le aud. Ferește-te de basmele lumești. Sunt bune sau sunt rele? Rele. Caută să fie evlavios. Ceea ce spune tot Pavel în Roman 12 cu 9, partea a doua. Fie-vă groază de rău. Dacă ți este groază, sigur te ferești. Și lipiți-vă tare de bine. Mi-a povestit un frate că a stat o săptămână undeva în Orient, în Coreea. Și pentru că el nu e obișnuit cu meniul lor, a răbdat foame o săptămână. Zice, aș fi dat $100 pe mămăliguță. Când se apropia de restaurantele lor, l-a apucat greața. O, ce bine ar fi să ne apuce și pe noi să le vomăm înainte de a le fi înghițit. Să le dăm afară
înainte de a le gusta așa cu fierul gurii care este destinat pentru a prinde gustul. Chiar în domeniul acesta, a vorbelor. Citez apoi tot în 1 Timotei 4, capitolul 6, versetul 5. Chiar în domeniul vorbelor, despre lucrurile sfinte, trebuie să știi de ce să te ferești. Zadarnicile ciocniri de vorbele oamenilor stricați la minte, lipsiți de adevăr, care cred că evlavia este un izvor de câștig. Ferește-te de astfel de oameni. Nu că cineva vrea să ridicularizeze Biblia, să discute în bătaie de joc. Nu merită. Biblia îi spune, îi spui odată frumos, îi mai spui odată apăsat și a treia oară în cazuri de excepție. Și dă-i pace dacă i-ai putea o da. Și mai adaug cartea Apocalipsei, capitolul 19, versetul 10. Pentru că v-am spus că răul are diferite forme și de toate trebuie să te ferești. Ioan zice, și m-am aruncat la picioarele lui, a unui înger, ca să mă închin lui. Dar el mi-a zis, ferește-te să faci una ca aceasta. Eu sunt un împreună slujitor cu tine și cu frații tăi care păstrează mărturia lui Iisus. Lui Dumnezeu închină-te. Și nu știu cum se face că Ioan, deși a auzit odată, se ferește să te închin la vreun înger. Studiați dumneavoastră unde scrie. La scurtă vreme s-a scăpat iar să se închine la altul. Și din nou lea, pe același ton, ferește-te să faci una ca asta. Ce se întâmplă cu noi? Ca și copii. Îi spui, nu mă umbla acolo. Și dacă e copilul mic, peste vreo 10 minute iar umbla acolo. Și ca tată îi spui, ți-am spus, nu mă umbla acolo. Așa trebuie să ne fie și nouă clar. Ferește-te. Nu-ți băga degetele, nu-ți băga limba și nu-ți introduce piciorul acolo. Trageți mâna înapoi. Ferește-te. Ori ferirea nu înseamnă așa umăr lângă umăr și cot lângă cot. Înseamnă distanță. Pe de o parte trebuie să ne ferim, pentru că nu știm cum diavolul poate să ne atace și suntem slabi. Dar pe de altă parte, și asta e cu atât mai grav, trebuie să te ferești că odată ce ai păcătuit într-un domeniu, poți să cazi într-o cursă a diavolului și rămâi în robia acelor păcate datorită cărnii tale păcătoase. Se pot forma robii spirituale din care se scapă cu greu. De exemplu, dacă un tânăr nu este atent și nu se ferește să nu tragă un fum dintr-o țigară. Poate zice cineva, bine, dar am tras un fum, mă rog Domnul să mă iert, dar postez 7 zile, ce nu mă iart? Eu zic că nu te iart. Dar dacă odată ai tras un fum, tu ești ispitit să mai tragi un fum și altă dată? Atât pentru că cei care te-au provocat vor vedea că tu ai cedat. Pentru că dacă te-ai dus la ușă și ai văzut că ai deschis o dată forțându-o, altul va și nu se deschide, tu vei zice, nu mă, eu am deschis-o odată, mai încerc. Și devii un pătimaș. Citim din Galateni, capitolul 5, versetul 13 până la versetul 16. Și am pus acest verset aici, dar nu cumva să spună cineva, frate, noi avem libertate. Putem cerceta toate lucrurile, numai să luăm ce-i bun. Nu aveți cum le studiezi. Nu cumva să rămâi prins în plasa aceea. Fraților, voi ați fost chemați la slobozenie, numai să nu faceți din slobozenie o pricină ca să trăiți pentru firea pământească. Și trecem direct la 16. Zic, dar umblați cârmuiți de Duhul și nu împliniți poftele firii pământești. Căci în lupta aceasta, dacă ai căzut prizonier, nu-ți mai dă drumul când vrei tu. Numai dacă Dumnezeu face o minune și te eliberează, ție ți s-a părut că mergi pe front. Dar știi că poți să cazi prizonier? Știi că rămâi în robie? Citesc tot în privința aceasta și din 1 Petru, capitolul 2, versetul 11. Preiubiților, vă sfătuiesc ca pe niște străini și călători să vă feriți de poftele firii pământești, care se războiesc cu sufletul și te hărțuiesc. Întoarceți o pagină în urmă, de la versetul 14, citim din capitolul 1. Ca niște copii ascultători, nu vă lăsați târâți în poftele pe care le aveți altădată. Când erați în neștiință, acum știm că e rău. Și după cum cel ce v-a chemat este sfânt, fiți și voi sfinți în toată purtarea voastră. Căci este scris, fiți sfinți, căci eu sunt sfânt. Domnul să ne dea harul acesta. Și mai citesc din 1 Tesaloniceni 4, pentru că aici este menționat un domeniu grav al răului, care astăzi este exacerbat. Voia lui Dumnezeu este sfințirea voastră, să vă feriți de curvie. Ferirea de curvie înseamnă nici măcar să nu privești o reclamă vinovată, o persoană îmbrăcată sumar, nici măcar să nu zâmbești la o expresie provocatoare, nici măcar să nu gândești în dreptul altei persoane decât acelea asupra căreia ai drept legitim. Asta înseamnă să te ferești, să fugi chiar, să păstrezi distanță cât mai mare și astfel vei fi cu atât mai sigur.
Dacă, de exemplu, cineva e lângă foc, căci în cartea Proverbelor curvia e comparată cu focul. Dumneavoastră vei spune, da, până aici vine flacăra și eu stau cu un centimetru din coace de flacără. Așa o să stai? Tu zici, nu că mă arde, stau măcar la vreun metru. Dar curvia arde mai rău decât focul. E un foc care nu se stinge cu vremea. Păstrează distanța încât nici să nu-i simți fumul, nici să nu știi că unde-i focul. Dar ferirea de rău, și de regulă în ultima parte punem lucrurile o care vrem să rămâneți mai deasupra, așa, clădindu-le, înseamnă să te ferești și de stările premergătoare ale păcatului, de zonele tampon, așa cum le plăcea la ruși, să nu-i simtă pe vesti europeni în coastele lor, să aibă niște țări așa între ei. Atunci socoteau că-s mai siguri, că ei știau ce știau. Ei, așa ar trebui să socotim și noi. Protejează-te de formele care prefațează păcatul. Adică, dacă vrei să te ferești de ceartă, ferește-te de vorbele care nasc cearta. Dacă vrei să te ferești de mândrie, evită o supracosmetizare. Evită să fii în compania unor oameni unde s-ar apuca să bată în palme sau să te evidențieze într-un mod exagerat. Ferește-te! Evrei, capitolul 12, versetul 1. Și noi, dar, fiindcă suntem înconjurați cu un nor așa de mare de martori, să dăm la o parte orice piedic și păcatul care ne înfășoară așa de lesne și să alergăm cu stăruință în alergarea care ne stă înainte. Am văzut oameni, și socotesc oameni vrednici, care atunci când lucrează ceva, înainte fac curățenie la locul de muncă. Dar sunt unii mai leneși care numai cât puțin le dă la o parte, cât să treacă cu picioarele așa, mergând într-o parte. Alții spun, nu, dacă vrei să lucrăm, faceți ordine, curățenie, să avem spațiu de manevră. Așa trebuie și în jurul tău. Să nu fii stânjenit de rău. Să dai la o parte tot ce crezi că te încurc. Să le elimini total. 2 Timotei, capitolul 3, versetul 5. Unii oameni au doar o formă de evlavie. Și ei cred că în starea aceasta parțială de sfințire, de pocăință, se poate duce sfințenia. Depărtează-te de oamenii aceștia. Nu te încurca cu oameni care doar procentual se feresc de rău. Versetul 13. Dar oamenii răi și înșelători vor merge din rău în mai rău. Cine se încurcă cu răul, răul pune stăpânire pe el, se amplifică. Vor amăgi pe alții și se vor amăgi și pe ei înșiși. Și de pe aceeași pagină, din capitolul 2, versetele 14 și 23. Adu-ne aminte de aceste lucruri și roagă-i fierbinte înaintea lui Dumnezeu să se ferească de certurile de cuvinte, care sunt o fază prenatală, care nu duc la alt folos decât la pieirea celor ce le ascultă. Și 23, ferește de întrebările nebune și nefolositoare, că știi că dau naștere la certuri. S-auzi pe o femeie care este însărcinată, nu se poate, în realitate, dar așa ceva se întâmplă cu oamenii care se joacă cu păcatul. Să vezi că este cu burta mare și să zică, nu, eu nu vreau să am un copil. Dar ce se întâmplă? Ei, doar îl port, în pântece, dar nu o să se nască. Crezi că dacă te joci cu răul, nu o să se nască? Ferește-te de ceea ce precede răul. Nu te uita dacă vrei să nu păcătuiești. Și ca să poți să te păstrezi la distanță, păstrează un cuget curat. Fii sensibil în sufletul tău, nu te împovora cu vinovății, cu murdării. Fii ca un om care umblă îmbrăcat în haine albe. Nu să-l prinzi printre butoaiele cu ulei ars. Nu care în șalopetă. Mai rău de așa tot nu mă fac, nu? El se va feri dacă vine o mașină și e o baltă pe drum. Se duce dincolo de trotuar. Că vrea să-și păstreze haina curată. Așa trebuie să fie mintea noastră. Atunci o să simți orice fir de praf. Dar dacă începe a te murdări, dai cu mâna și intră în stofă. Și zici, a, nu m-am nimic, nu trebuie spălată haina. Nu, m-am scuturat puțin. Că nu-i cu sufletul curat. Citesc din 1 Timotei, capitolul 1, versetul 5. Ținta poruncii este dragostea, care vine dintr-o inimă curată, dintr-un cuget bun și dintr-o credință neprefăcută. Cei 18 și 19, tot de aici, porunca pe care ți-o dau fiul Timotei, după prorociile făcute mai înainte despre tine, este ca, prin ele, să te luți lupta cea bună și să păstrezi credința și un cuget curat pe care unii l-au pierdut și au căzut din credință. De exemplu, un om cu un cuget curat, dacă s-a scăpat și a spus o vorbă dură, ai de necăjit, dă un telefon și își cere scuze. Pentru că e obișnuit să strige, o să audă după aceea că alții supărați pe el că i-a luat tare și o spune, când mă, când? Și atunci când se apără, mai comite aceeași vinovăție, că el așa este, dur.
Citesc din cuvintele Mântuitorului din Matei capitolul 5, versetele 29 și 30. Dacă deci ochiul tău cel drept te face să cazi în păcat, scoate-l și leapă-l de la tine. Și apoi trece la mână, în alte evanghelii și la picior, până nu apuci, cum este cazul curviei, să-ți întinezi tot trupul. Retează-i-o diavolului. De exemplu, un om este prins de un deget la o mașinărie și angrenajul este atât de imens încât ar urma să-i frângă tot trupul. Așa e că ar fi mai bine de i se smulge degetul. Rămâne numai fără un deget, dar nu moare. Și din Cartea Înțeleptului Solomon, capitolul 16, versetul 17. Calea oamenilor fără prihană este să se ferească de rău. Același păzește sufletul care veghează asupra căii sale. Nu se poate concepe un neprihănit care nu umblă cu mare, mare atenție. Asta înseamnă să fii sfânt. Cum scrie despre Iov? Se abătea de la rău. Rău este ca niște obstacole, ca niște ispite, ca niște curse. Tu trebuie să le viți în drumul tău în permanență. Și înainte de a concluziona, un ultim subpunct. Evită pricinile de păcătuire, adică lucrurile care sunt un rău, nu neapărat pentru tine, pentru alții. S-ar putea ție să nu-ți cauzeze un rău direct. Dar dacă sunt pricini de păcătuire pentru alții, iată cât de mare este impactul și cât de grozavă este vinovăția. Luca, capitolul 17, cuvintele Domnului Iisus de la versetul 1. Este cu neputință să nu vină prilejuri de păcătuire, dar vai de acela prin care vin. Ar fi mai de folos pentru el să-i se lege o piatră de moară de gât și să fie aruncat în mare, decât să facă pe unul din acești micuți să păcătuiască. Iată ce gravă sentință i s-ar cuveni unui om care nu este atent și îl provoacă pe altul la rău. Imaginează-ți că mergi pe drum cu mașina și tu stăpânești volanul, dar în față ai un începător. Și tu îți permiți așa să faci slalom pe drum. Și el se sperie, sare cu mașina în șanță. Și tu spui, nici nu mi-am părăsit banda. Da, nu-ți dai seama că l-ai provocat pe el? Sau poate tu ești suficient de calm și îl bâzi pe altul. Eu, săracul, își pierde cumpătul. Și tu zici, eu n-am înjurat, dar el l-a blestemat de nu știu câte ori. Dar cine l-a ispitit să blasteme? Ferește-te să nu cauzezi rău. E tot sub incidența acestui sfat biblic. Aici vă dau și un exemplu. 2 Samuel, capitolul 11, de la versetele 2 la 4. Atenție la ce scrie aici. Într-o după-amiază spre seară, David s-a sculat de pe pat și pe când se plimba pe acoperișul casei împărătești, a zărit de acolo o femeie care se scălda și care era foarte frumoasă la chip. David a întrebat cine este femeia și a ajuns să comită un grav păcat, pentru care, pentru a și-l acoperi, a mai comis un altul și pentru toate a primit o pedeapsă drastică care a fost o plagă pentru toată națiunea. De unde a pornit păcatul? Cine a fost pricina de păcătuire? O Batșeba, care se scaldă în aer liber. De aceea, niciun om cu minte, nici o femeie înțeleaptă, nu va provoca pe cineva care, din întâmplare, va putea să o vadă. O să nu mai zic de oamenii din afară care pot să vă vadă, dacă și un biet David a fost atât de slab în situația aceasta. Eu mă opresc aici, concluzionând, spunând tuturor că ori cunoști, ori nu cunoști, răul e tot rău. Ori ești sigur, ori nu ești sigur. Răul e tot rău dacă ai consumat o travă, dacă nu scria nimic pe etichetă, tot mori. Și dacă scria, dar scria într-o limbă care tu nu puteai citi, că era un termen latinesc, cum se mai întâmplă uneori la plante sau în domeniul acesta, tot mori. De aceea vă citesc din Deuteronom capitolul 12. Noi avem două modalități în lupta împotriva răului și ferirea de el. Pe de o parte să te ferești de tot ce știi că e rău și pe de altă parte să înveți binele. Și dacă nu e sigur că e bine, să te gândești, măi, poate s-ar putea să fie rău. 12, versetul 29. După ce Domnul Dumnezeul tău va nimici toate neamurile pe care le vei izgoni dinaintea ta, după ce le vei izgoni și te vei așeza în țara lor, vezi să nu te lași prins în cursă, călcând pe urmele lor după ce vor fi nimicite dinaintea ta. Ferește-te să nu cercetezi despre Dumnezeilor și să zici, cum slujeau neamurile acestea Dumnezeilor lor și eu vreau să fac la fel. Deci nu studia rău, că e tentant să-l faci. Tu să nu faci așa față de Domnul Dumnezeul tău. Și 32. Voi să păziți și să împliniți toate lucrurile pe care vi le poruncesc eu, să n-adăugați nimic la ele și să nu scoateți nimic din ele. De aceea, învață binele. Și dacă nu-i bun, s-ar putea să fie rău.
Iar dacă vezi că are o umbră de rău pe el, lasă-l acolo. Ferește-te de orice ți se pare că e rău sau se pare că e rău. S-ar putea ție să nu ți se pară. Vă dau ca exemplu pe recabiți. Ei s-au ferit de anumite lucruri rele și de altele care nu sunt neapărat rele. Dar au fost cutiți. Vă spun un difton. Este bun un regim dietetic pentru bolnavi, dar nu-i rău nici pentru sănătoși. Bolnavul se vindecă dacă mănâncă la regim. Ține dictonul acesta. Dar știu dacă e sănătos și zici, dar dacă nu-i bun alimentul acela. Ține-l că nu mori. Dimpotrivă, ești cruțat. E mai bine să fii puritan decât să fii liberal. Acestea sunt cele două tendințe în creștinism. Spre puritanism sau spre liberalism. Puritanii se feresc de lucruri rele. Liberalii spun, să studiem puțin, numai dacă este grav. S-ar putea noi să rezistăm. Suntem vaccinați, nu știu de cine. Și închei cu cartea Proverbele. Capitolul 4, versetele 14 și 15. Nu intra pe cărarea celor răi și nu umbla pe calea celor nelegiuiți. Ferește-te de ea, nu trece pe ea. Ocolește-o și treci înainte. Adică nu tot sta acolo și studia. Ocolește-o și treci înainte. Tu vezi-ți de drumul binelui. Lasă răul. Și 14:27. Frica de Domnul este un izvor de viață. Ea ne ferește de cursele morții. Frica de Domnul sau Nou Testamentala Evlavie te vor ține la distanță de orice formă a răului. Răul are cursele lui și răul provoacă moartea. Dumnezeu să ne dea harul să îndrăjim binele, să-L urmărim, să-L căutăm, iar cât despre rău, să fugim cu toată puterea de el, să-L evităm orice formă a răului. Și astfel, efectele sale nu ne vor atinge, nu ne vor ajunge și vom fi fericiți. Și se va putea spune, bine de cel neprihănit, lui va merge bine, a căutat binele, slavă și nemurire îl așteaptă. Dar vai de cel rău și nu doar de cel care în mod intenționat caută răul, și de cel care ajunge pradă răului din nepricepere, din neatenție. Dumnezeu să ne înțelepțească. Amin. Ați ascultat un mesaj prezentat de pastorul Iosif Anca.